la un nou episod. Așa. Nu știu. Stai așa că am zis greșit. Aici e decent. Dacă m-am mențit. Decent. Aici. Aici amuzant. Aici facem un tier list. Va fi și canalul meu de TikTok și niște canaluri ale niște prietenilor mei. O să oprim puțin filmarea, dar revenim înapoi. Am revenit. Cam mult. Așa. Vom băga pozele astea, vom face cu YouTube, plus și canalul meu, plus și niște canale ale niște prietenilor mei. Cam atât. Atunci începem cu Deadly Gaming. E decent pentru că nu prea face mereu videoclipuri, nu e cine știe. Al doilea este prietenul meu Deadly Gaming, care este unul dintre Uitați că a dispărut poza. Acolo s-a dus. Și începe cu Parcal Sandre, care filmează mereu pe TikTok, face numai live-uri. Îl punem la... Ce mă? De cât dispare? De când n-am voi. În fine. Îți dau seama că nu-l pun până la decent. Pe tuturor buțanul normal care își pune acolo pentru... Frate, de ce nu merge? Vom închide iar live-ul puțin și vom reveni, ok? Gata. Cred. Așa am putut să le fac poze, n-am avut cum. Altfel. Și pe de gaming am zis că îl punem la decent. Pentru că nu prea... Nu merge asta. Da. Nu înțeleg. Poate trebuie mai mult. Ia. Nu e nici așa. Ciudat.
fine, eu nu trebuie să le păcăm acolo, eu vă zic care e. Așa, 123 gol am pus, îl punem la top pentru că e prea bun și șmecher și filmează și ale, e și amuzant. Pe fața Sandrei că filmează prea mult și face live-uri. Pe Teo, care îl știe pe Teo, punem la top, cel mai top din lume, că e șmecher, că o face videoclipuri, la fel Maybe, la fel NCB, la fel Maraudean. Nu, Maraudean decent. Shelly top, Hipa Tepin decent, Dorian Popa șmecher, Rafael și el tot care... Na. Trebuie să scoatem un post, ca aia nu. Marius Iancu nu e cine știe. Glumeam băieți, Marius Iancu e cel mai șmecher. Uite, acum am mers. Ok. Îl punem la decent, pentru că nu prea filmează joc și o timp cine știe de asta e șmecher. Îl punem pe Ionut pentru că e tot pe live și mai filmez din când în când și mai dă și beturi gratis și nu știu de pe TikTok. Distribuită Tudor Puțan, Tudor Adrian, care v-am zis că filmează mereu filmează omul ăsta. Glumea, mă, nu filmează mereu, dar pune niște videoclipuri cu muzici șmechere și pe asta, mă, dar aici este prietenul meu de pe TikTok, care v-am zis, și ăsta Tudoran Adrian e prietenul meu și Mignea, așa, 120 gol punem la top, normal, dar acolo e 123 gol de România, asta nu interesează, ca să Andrei, v-am zis, filmează mereu pe live-uri, media asta nu ne interesează, cam atât? Că cam atât. Că știu că era mai mult. În fine. Canalul meu nu cred că a apărut. Wow. Nesimțire. Și eu parcă aveam poze. Fucking diu. Deci v-am arătat. Dar ăsta ștergem că nu ne interesează. Că mai e făcut odată. Și nu știu cum se făcut. Așa merge. Nu. Păi și unde îl scot? Ăsta nu rămâne. Cam așa. Și mai eu să am mai multe. Dar trebuie să fac poză. Să mă uit să văd când o să închid puțin. Iar ca să nu se închidă live-ul, nu știu ce o să fac. Dar așa. Revin înapoi iar. Știu, am închis live-ul mereu, știu. Sunt un pro și eu. Da, puteți să așteptați aici să nu închid live-ul. Da, o să eu repete. Eu telefonul o să fac o poză, primit și eu după aceea o să închid ca să nu se vadă numărul la telefon. Că nu vreau să sune nimic. Revin înapoi. Băieți, am revenit înapoi. Da. O să rămân acolo pozele, că normal. Sper.
cât fac eu poze. Așa îmi vedeți. Cam ăștia sunt urmăritorii mei. Mi-ați văzut fața și pe YouTube. Dați așa să fac mai bine. Ca seara cred că n-am trimis toate pozele și după ce am trimis că era pe un telefon care să nu aibă stocăriță. Și nu asta. Ok. În rest, nu mai știu. Mă decăresc 6 și punem pe ăla de YouTube să fie și el. Să fie și el acolo. Nu muzica. Să fie și el acolo. Să fie și el. Important. Uitați. Că fac poze la canalul meu. Da? Și bine. Am 308 de videoclipuri. Așa, acum o să trebuie să trimit, așa că o să închid și revin naștilor. Am revenit boierilor. Stai așa, că sper că acum îi apare. Apare. Ok. Imaginez. Așa, nu mă pun top, dar sunt și amuzant, sunt și decent, că mai fac uneori să râdă lumea, dar eu mă pun la decent. Cam asta a fost tier list-ul nostru. Nu uitați de like și subscribe dacă v-a plăcut. Eu am fost Băi 6 și Ronald și Mihnea, Cristian, Ricard, Gabi plus cu Tudoran Adrian sunt prietenii mei. Eu nu l-am pus special, cine știa. Și el e o legendă că e pe TikTok. Mai filmează din când în când omul și îmi place că dă peturi free. Dă un bilion și dă 3 și care te ajută. Nu glumă. Și asta e frumos din partea lui. Că nu prea dă lumea bilioane. Milioane, trilioane. Like de sus. Deci like și subscribe. Și pe TikTok. Și urmărire. Și abonați. Mai mult abonare. Și pe YouTube. Și like-uri. Și pe YouTube. Ok. Cam atât a fost. Noi o să-l salvăm. Și o să închidem. Downline. Ok. E bine, l-am salvat. Ok. To your do service. Și noi l-am salvat. Uite-l. Cam acesta este. Că mie mi se pare șmecher din tot ceea ce face aia care sunt pe top. Și aia care bine. Și el e și pe top. Dorian Popa tot și el pe top pentru că sunt și amuzanți și am vrut să-i pun amuzanți. Că chiar dacă sunt pe top, ei sunt amuzanți. E Rafael și el amuzant și în FIFA nu știu ce caut acolo. Nu eu l-am pus. Și în FIFA o să-l pun pentru că e top. Nu, o să-l punem la decent. Hai, știți de ce? Sau nu îl punem la top? Îl punem la top pentru că mai filmează din când în când și în șmecher. Rafael e și el top. Îl punem și el e și top. Rafael e și el top. Dar mai bun e top decât amuzant. Și Dorian Popa tot top, dar și amuzant. Ca să avem și ceva la amuzant. Pentru că ea doi chiar sunt amuzanți, nu glumă. Și mai dăm o dată download. Că așa trebuie.
ca să fie aia adevărată, nu aia proastă. Că, na, ne uităm și noi bine prin serviciurile noastre. Nu uitați de un like și un subscribe, abonare la canalul meu de YouTube și like acolo și pe TikTok urmărire și like. Diferența. Ok, cam asta a fost, n-a fost nimeni cu nu e stilul meu, pentru că deși eu nu mă uit la Maragunean, dar am pus-o recent pentru că el nu e nici stilul meu, dar nu prea mă uit la ea. Daily Gaming l-am pus pentru că e decent, iar în rest ne-am pus și pe prietenii mei. Ipate Ping și el decent. Ihate Ping. Că eu îi zic Hipate Ping. Nu știu de ce mă tot încurc. Ok, pa, pa.